În derbiul ultimei etape din Liga a 4-a, Rapid 2 Siret și Șomuzul Preutești au remizat scor 0-0. În celelalte meciuri disputate miercuri s-au înregistrat următoarele rezultate: Bucovina Milișăuți, Dorna Vatra Dornei 0-3, Viitorul Liteni, Viitorul Vărești 14-1, Recolta Fântânele, Progresul Frătăuții Vechi 4-2, Moldova Drăgușeni, CS Gura Humorului 3-0 și Victoria Vatra Moldoviței, Știința Vicovu de Sus 3-0. Sezonul se va încheia sâmbătă pe stadionul Tineret Rătului din Fălticeni. Gazdele de la AS Șomuz vor primi de la ora 16 replica formației Bradul Putna. Cu această ocazie, conducerea Asociației Județene de Fotbal Suceava le va în mâna jucătorilor antrenați de Radu Anania medaliile de campioni județeni.